Astăzi v-am pregătit budincă de banane cu ciocolată. Vă prezint ingredientele necesare. Vom avea nevoie de pișcoturi de șampanie, cantitatea o veți alege dumneavoastră, puțină ciocolată albă rasă, puțină ciocolată neagră rasă, 70 de grame de amidon de porumb, 1 litru de lapte cu grăsimi, 4 banane mari foarte bine coapte, 300 de ml de ouă, 250 de ml de lapte condensat. Rețeta de lapte condensat am să vă las într-un link în descriere sub videoclip. O jumătate de lămâie și 2 lingurițe de esență de vanilie. Într-un bol vom adăuga ouăle, le vom bate câteva secunde, apoi vom adăuga laptele condensat, amestecând continuu. Iar acum vom adăuga amidonul de porumb. Am terminat de adăugat și amidonul de porumb. În acest moment vom amesteca până ce vom vedea că amidonul s-a dizolvat foarte bine. După ce s-a dizolvat amidonul, vom adăuga esența de vanilie, vom amesteca puțin, apoi vom lua 2 banane, le vom curăța de coajă și le vom adăuga într-un bol. Le vom pasa foarte bine cu o furculiță până ce vom obține un piureu. După care le vom adăuga peste ouă. Amestecăm foarte bine, iar acum adăugăm laptele puțin câte puțin. Cum familia mea adoră acest desert, am făcut cantitate dublă. Dumneavoastră puteți să înjumătățiți ingredientele și să faceți mult mai puțin. Ca întotdeauna, eu voi gusta din compoziție. Este suficient de dulce, nu voi adăuga absolut nimic în plus. Dumneavoastră, dacă veți vedea că nu este suficient de dulce, adăugați zahăr sau lapte condensat după gustul dumneavoastră. În acest moment voi adăuga toată compoziția într-o crăticioară și o vom pune pe foc la foc mediu până ce vom vedea că a început să se îngroașe puțin. În momentul în care a început să se îngroașe, am să vă spun ce vom face. Din momentul în care ați adăugat-o pe foc, va trebui să amestecați din când în când. Dar în momentul în care a început să se îngroașe, va trebui să amestecați continuu. În momentul în care vom bate cutelul, veți simți cum compoziția a început să se îngroașe. În acest moment vom da focul la minim și vom amesteca continuu. O să vă încânte acest desert dacă vă plac bananele. Crema a început să capete consistență. Amidonul îl putem înlocui cu făină, dublând cantitatea. În loc de 70 de grame de amidon de porumb, vom adăuga 140 de grame de făină. Făină normală. Când vedeți că a început să fiarbă, vom stinge focul, deoarece nu facem cremă pentru tort. De aceea, compoziția trebuie să fie mult mai moale decât o cremă. Exact așa. În acest moment, voi adăuga puțină ciocolată albă. Cantitatea o veți alege dumneavoastră, dar să nu adăugați foarte multă. Și am uitat să vă spun ingredientul special, ce îi va da un luciu și un savor unic, unt. Veți adăuga 40 de grame de unt. Cum untul trebuie ținut la rece până în momentul în care îl vom adăuga, l-am uitat în frigider. Deci vom adăuga 40 de grame de unt și
vom amesteca ușor până ce vom vedea că untul s-a topit foarte bine. Dacă nu doriți ca bananele să se vadă în budincă, puteți să le pasați cu un blender. După ce am terminat de amestecat câteva secunde, vom adăuga toată compoziția într-un recipient de sticlă pentru a se răci mult mai repede. O vom acoperi cu folie alimentară, iar în acest moment o vom lăsa să se răcească timp de 2 ore. Crema mea s-a răcit puțin, încă este caldă, am lăsat-o deoparte doar o oră. Vom tăia cele 2 banane în feliuțe. În momentul în care le-am tăiat, vom adăuga zeama de lămâie direct peste feliile de banane. În acest fel vom evita oxidarea feliilor de banane. Vom amesteca puțin. Iar opțional am pus puțin lichior de cafea pentru a înmuia pișcoturile de șampanie. Dumneavoastră puteți omite acest pas. Vom pregăti formele în care dorim să adăugăm budinca de banane, iar pentru a orna am ales să ornez cu puține cireșe confiate. Voi adăuga budinca de banane în poș. Voi înmuia un pișcot în lichior de cafea, apoi îl voi așeza în cupa unde dorim să adăugăm budinca de banane. Putem să omitem această parte, deoarece pișcotul se va înmuia din budincă. În paharele mari voi așeza pișcoturi neînmuiate și vom adăuga budinca de banane peste pișcoturi. Vom mișca puțin formele pentru a se întinde bine budinca. Acum vom adăuga felii de banane. Vom adăuga puțină ciocolată albă. Cantitatea de ciocolată o veți alege dumneavoastră. Puțină ciocolată neagră. Încă o dată pișcoturi de șampanie. În loc de pișcoturi puteți să folosiți biscuiți. În acest moment voi adăuga budinca de banane. Când am terminat de ornat, le vom introduce în frigider pentru cel puțin o jumătate de oră. Apoi le vom putea servi. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit să încercați și voi această rețetă.